Semnalele bearish nu se opresc, Bitcoin arată din ce în ce mai rău. Vorbim astăzi despre targetul meu de la $25.000, un target despre care am vorbit și acum 2 săptămâni, chiar în acest clip unde scriam target confirmat 25.200. Ne uităm și pe altcoin-uri care ați observat deja, acestea au continuat să scadă și ieri, practic și azi, este alt aspect pe care l-am tot discutat în ultimele clipuri. Dar înainte să începem, în primul rând vreau să vă mulțumesc celor peste 3400 de persoane care ați ales să vă abonați la canalul AB Crypto România și bineînțeles le mulțumesc și celor peste 200 de persoane care fac parte din grupul VIP. Grupul VIP este locul unde tranzacționăm împreună, vă arăt cum tranzacționez eu, vorbim evident detalii despre cripto în general, indiferent că ne referim la trading sau investiții. Bun, haideți acum să mergem pe grafici. Ca de obicei începem cu Bitcoin, rapid ne uităm pe o săptămână pentru că nu vreau să uitați un aspect foarte important și anume că dacă ne uităm pe o perioadă lungă de timp, pe weekly time frame, Bitcoin nu este bearish. Da? Bitcoin a format aici potențialul bottom, poate acesta să fie chiar potențialul low, v-am spus cred că din decembrie vă tot spun pe YouTube că eu personal sunt de părere că Bitcoin nu se va mai duce niciodată sub acest low, dar bineînțeles orice este posibil. Aspectul și mai important este că acesta a format acest inverse head and shoulders, este un pattern cât se poate de bullish, avea neckline-ul aici la 24-25 de mii, reușește să îl străpungă, dar mare atenție, de când l-a străpuns până azi Bitcoin nu s-a întors să confirme străpungerea, practic să testeze fosta rezistență și să aibă bounce-ul, bineînțeles potențialul bounce pentru că nu știm dacă îl va avea. Cert este că cât timp Bitcoin se menține deasupra acestei zone MOV și anume deasupra 24-25 de mii de dolari, rămâne în joc targetul final al acestui pattern și anume undeva la aproximativ 40.000 de dolari. În momentul în care, dacă Bitcoin se va întoarce și va închide cel puțin o candelă de o săptămână sub neckline-ul acestui inverse head and shoulders, atunci va fi momentul în care acest target tehnic va fi invalidat pentru că, bineînțeles, practic ar fi pattern-ul invalidat, nu a reușit să împingă prețul în targetul final. De reținut este următorul lucru, un target tehnic nu înseamnă că obligatoriu acel target va fi atins, doar reprezintă un prag potențial la care prețul se poate duce în următoarea perioadă de timp. Bun, astfel vă spun de câteva săptămâni, pentru mine este mult mai probabil scenariul în care Bitcoin se întoarce să testeze acest prag și evident ideal ar fi ca de aici să reușească bounce-ul. Acum haideți să mergem pe daily pentru că aici apar din ce în ce mai multe pattern-uri bearish. În primul rând vorbeam în clipul de ieri despre acest double top, s-a transformat într-un M pattern. Neckline-ul a fost străpuns cu candela de ieri, chiar a închis sub acesta, candela de azi este în continuare roșie, asta înseamnă că aici avem un M pattern cât se poate de valid, bineînțeles, un M pattern fiind pattern bearish, probabilitatea este ca prețul să continue scăderea. Acum, tot la fel, un target tehnic pentru acest pattern se măsoară în felul următor și ar fi undeva la aproximativ 25.700 de dolari. Încă o dată, nu înseamnă că prețul se va duce aici, înseamnă că acest target este doar un potențial target practic pentru următoarea mișcare. Rămânem în continuare pe daily pentru că este posibil să se formeze un nou pattern bearish și anume un potențial head and shoulders. Avem aici umărul stâng, avem capul și avem aici umărul drept. Acum, așa cum acel inverse head and shoulders din bottom este unul extrem de bullish, un head and shoulders este un pattern bearish, un pattern care indică o potențială schimbare a direcției, în cazul nostru bineînțeles, un dump. Astfel, în momentul în care Bitcoin va pierde această linie de trend, neckline-ul pattern-ului, atunci va fi momentul în care acest pattern va fi confirmat. Încă nu este confirmat. Ca să îl confirme, avem nevoie de cel puțin un daily close sub neckline și ideal ar fi și o confirmare a străpungerii, de unde probabilitatea ar crește ca prețul să continue scăderea. Dacă măsurăm targetul tehnic al acestui pattern, imediat vedem unde este la
24.142 de dolari aproximativ și aici intervine partea interesantă. Ne întoarcem aici unde avem trasate zonele de importanță și ce vedem? Vedem că baza de jos a zonei MOV este exact 24.000, în cazul meu 300 de dolari. Deci faptul că targetul acestui Head and Shoulders se suprapune perfect cu o zonă foarte importantă de suport care nu a fost testată de când a fost răpunsă, pot spune că îi dă o probabilitate mai mare al acestui target să fie atins. Pe lângă asta, dacă ne uităm și la norul Ichimoku, o să vedem un lucru foarte interesant, dar haideți să mergem înapoi pe celălalt grafic. Dacă ne uităm aici la norul Ichimoku, vedem un alt aspect foarte interesant și anume că targetul este aproape de baza de jos a norului Ichimoku pe daily. Știți că este un indicator pe care îl folosesc eu foarte des. Bun, continuăm cu aspectele foarte interesante și facem în felul următor. Vorbeam acum vreo săptămână de acest pattern, este tot un pattern bearish, se numește un Rising Broadening Wedge și facem în felul următor. Observăm că exact același lucru face și de data asta și partea interesantă este că aici a ieșit bearish, a avut dump-ul care s-a oprit exact în baza de jos a norului și ar face sens și de data asta să facă exact aceeași mișcare, s-ar opri exact în baza de jos a norului, acolo unde avem și targetul tehnic al acestui pattern, de unde posibil să vedem bounce-ul. Continuăm cu aspectele mega importante pe Bitcoin. Dacă trasăm un Fibonacci exact din low-ul acesta până în high-ul local, format acum câteva săptămâni, ce observăm? Observăm că, practic, targetul acelui Head and Shoulders se suprapune perfect cu nivelul 0,618 Fibonacci, cel mai important nivel Fibonacci. Bun, acesta este încă un aspect care îi dă oarecum o probabilitate mai mare prețului să coboare să testeze 24-25 de mii de dolari. Dar totuși vreau să înțelegeți un aspect, cred că cel mai important aspect. În momentul de față Bitcoin încă nu a pierdut acest suport, deci nu putem lua în calcul 24-25 de mii, mai ales dacă vrem să și tranzacționăm, să facem trade. Da? Deci în momentul de față prețul se tranzacționează deasupra suportului și din punct de vedere tehnic, suportul împinge prețul în sus. Faptul că apar din ce în ce mai multe semnale bearish este cu totul altceva. Nu înseamnă că gata, intrăm short cu toți banii, nu. Înseamnă că crește probabilitatea să fie străpuns și de-abia după ce vedem o străpungere, atunci putem lua în calcul să tranzacționăm în direcția scăderii. Încă un lucru foarte interesant, după care mergem și ne uităm și pe câteva altcoin-uri. O să vă spun și cum puteți avea acces în grupul VIP pentru 3 luni, 100% gratuit. Bun, ce vreau să vă arăt este acest VPVR. Am mai vorbit despre el și acum cred că o săptămână, da? Și aici se vede încă un aspect mega important. Haideți că o să trasez. Vedem aici, da, la 27.200, între 27.200 și undeva 24.000. Ce vedem pe VPVR? Vedem pur și simplu un liquidity gap. Un liquidity gap înseamnă, cred că v-am mai zis de multe ori, dar poate unii dintre voi sunteți mai noi, este o zonă în care practic participanții la piață nu sunt interesați nici să intre, nici să iasă. Astfel, prețul prin acele zone de lipsă de lichiditate trece foarte rapid și se vede clar că avem exemple foarte bune. Bun, ultimul exemplu este acest pump din 24 în 27 care a durat practic o singură zi. Am avut aici alt exemplu care tot la fel într-o singură zi din 27 s-a dus în 24 și am avut chiar și aici acest fake out care imediat s-a dus și s-a întors. Deci în momentul în care Bitcoin va pierde, în cazul în care va pierde, bineînțeles că nu știm încă dacă va pierde, dar dacă va pierde 27.200, există o probabilitate mare ca scăderea până în 25-24 de mii să fie o scădere destul de rapidă și aici mă refer poate chiar să dureze mai puțin decât o zi.
Bun, înainte să continuăm cu altcoin-urile, vreau să vă reamintesc despre cursul de inițiere în trading. Este un curs pe care l-am creat în toamnă, în baza experienței mele din trading, practic din 2017 până azi. Aveți site-ul în descriere www.abcryptoromania.com. Acesta sunt eu, în caz că vă întrebați cum arăt. Aici este descrierea mea, o scurtă descriere despre cine sunt. Mai jos aveți despre curs. Da, este un curs destinat începătorilor, vorbim despre risk management, despre pattern-uri, despre indicatori tehnici, despre cum să calculăm suma cu care să intrăm în poziție și așa mai departe. De menționat este că nu este un curs care vă promite îmbogățirea peste noapte, pentru că sper că ați înțeles deja, așa ceva nu există. Este un curs în care vorbim strict despre trading și despre cum puteți să tranzacționați în mod corect. Bun. Dacă veți achiziționa cursul până la finalul acestei săptămâni, adică până duminică, m-am decis să ofer tuturor celor care îl achiziționează 3 luni gratuite în grupul VIP. Grupul VIP este locul unde, cum v-am spus și la începutul clipului, arăt tot ce tranzacționez, vorbim, practic este o comunitate foarte, foarte interesantă. Cursul se poate plăti direct pe site cu cardul sau dacă vă interesează să faceți plată cripto, aveți pe site, jos de tot, aveți aici buton de Telegram și îmi dați direct mie mesaj. Vă rog din tot sufletul, nu răspundeți la mesaje care vă cer bani și se dau drept mine, sunt scammer, da? Eu nu o să vă dau niciodată mesaj să îmi trimiteți bani. La mine, dacă doriți să achiziționați cursul, există doar 2 variante, folosiți doar butonul de Telegram de pe site-ul meu, de jos de aici de tot, sau puteți face plata direct pe site. Cursul este un curs video, este un curs cu, dacă nu mă înșel, peste 30 de clipuri în care explic în cel mai simplu mod posibil, practic, tot ce înseamnă trading-ul. Bun, primul altcoin de azi este BNB-ul, Binance Coin, despre care am vorbit și ieri, dar am vrut neapărat să discutăm și în clipul de azi, pentru că acesta are o mișcare ca la carte. Vorbeam ieri despre această zonă MOV de suport pe care o urmăresc cu foarte mare interes, pentru că dacă, spuneam ieri, dacă o străpunge, ideal ar fi și o confirmare, cel mai probabil ne va oferi o intrare interesantă într-o poziție short. În momentul de față chiar am deschis un scalp foarte mic, nu sunt adeptul scalpurilor, de aceea este un risc foarte mic pe care mi l-am asumat. Aștept totuși, pentru că mi-aș dori, cu toate că această mișcare se poate lua în considerare ca o confirmare, vedem cum a avut dump-ul, s-a întors, dacă dăm un zoom să se vadă mai bine imediat, s-a întors și în momentul de față este respins prețul exact de zona noastră MOV. Totuși, este posibil să vedem poate o continuare mai sus, să testeze $320, să formeze, cine știe, poate un rising wedge din care să iasă bearish, după care probabil voi lua în calcul să deschid o poziție mai mare, bineînțeles o voi anunța în grupul VIP. Bun, deci ăsta este primul grafic pe care am vrut să vi-l aduc în atenție. Uitați-vă la el pentru că este interesant ce se întâmplă și așa cum spuneam ieri, probabilitatea este foarte mare ca BNB-ul să testeze $300 dacă va confirma 320 pe post de rezistență. Ideal ar fi să avem o confirmare pe DI. Bun, al doilea grafic pe care vreau să vi-l arăt este Matic-ul. Tot la fel, am mai discutat despre Matic și săptămâna trecută și chiar ieri. Acesta are o mișcare pur și simplu ca la carte. Pierde această zonă masivă de suport de la 94 de cenți, mai mult decât atât, o și confirmă, formând să zicem, ar fi chiar un bearish pennant sau un bear flag, depinde cum vreți să-i spuneți, de unde continuă scăderea absolut incredibil. Aici încă mai sunt în poziție, o poziție tot la fel deschisă în VIP, cred că undeva la peste 180% profit. Și ultimul altcoin pe care vreau să vi-l aduc în atenție, pentru că este posibil să ofere o intrare masivă în short. Dacă țineți minte, săptămâna trecută am vorbit exact de Solana și prima oară am vorbit despre un potențial trade din $21 cu target undeva la 20. Exact acest lucru l-am făcut ieri împreună cu membrii grupului VIP. În al doilea rând vorbeam de un potențial trade și mai agresiv, doar în momentul în care pierde pragul de la $20, îl confirmă pe post de rezistență, pentru că dacă va face acest lucru, următoarele targeturi pe care le putem urmări într-un trade ar fi primul undeva la $16. Asta înseamnă un dump de
de 19% și al doilea target ar fi la chiar 14-15 dolari, aproximativ un dump de 25%. Practic ar fi un spațiu enorm de tranzacționat, evident un potențial enorm de câștig. Sper că ați văzut clipul în care am vorbit despre Solana. Chiar acum 3 zile l-am postat. Acum și sper că, bineînțeles, v-a și ajutat. În momentul de față și aici, cum am spus, am deschis împreună cu membrii grupului VIP un short, exact aici, imediat vă și arăt, undeva aici, am luat take profiturile pe toate și am mai păstrat o mică parte în trade, în cazul în care, dacă va pierde acest suport, iau în calcul să măresc, bineînțeles, poziția. Dacă nu sunteți deja într-un trade pe Solana, sfatul meu este în momentul de față pur și simplu să așteptați. Niciodată nu ne grăbim într-un trade, așteptați poate să se întoarcă, să mai testeze 21 de unde să încercați un potențial short sau așteptați să rupă, să confirme, să încercați alt potențial short. Bineînțeles că deja știți, nu vă dau sfaturi financiare, fiecare face ce crede că este mai bine cu banii lui, eu doar vă spun ce fac eu cu banii mei. Încă un minut și încheiem acest clip. Evident că m-ați observat că în clipul de azi despre altcoin-uri am vorbit numai despre partea bearish și am observat că sunt și persoane care nu înțeleg un aspect. Atunci când facem o analiză tehnică, nu înseamnă că prețul se va duce exact în direcția pe care o analizăm, înseamnă că luăm în calcul probabilitățile pentru ambele direcții. În cazul de față, sunt de părere că probabilitatea este mai mare ca Solana ori să se întoarcă în 21 și să vadă scăderea, ori să piardă direct 20 și să vadă scăderea. Bineînțeles că scenariul bearish este invalidat în momentul în care Solana reușește să recapete suportul pe care l-a pierdut. De ce? Pentru că cât timp prețul stă sub o rezistență, evident este bearish, cât timp prețul stă deasupra unui suport, bineînțeles, este bullish. Așa cum am spus, mare atenție pe Solana pentru că este posibil să ofere o intrare foarte interesantă în trade. Bineînțeles că vă voi anunța în grupul VIP ce voi face eu în legătură cu trade-urile pe care le-am deschise. Evident, aici pe YouTube o să încerc să postez cât mai des posibil pentru că ați observat, vă țin la curent și aici cu toate analizele și cu pozițiile pe care le fac. Până la clipul următor, eu am fost Andrei, vă mulțumesc că l-ați vizionat până la final și vă salut!